cercetătorule al ortodoxiei, învățătorule al dreptei cinstiri de Dumnezeu și al curăției. Bun găsit, dragii noștri, într-o nouă zi. Suntem în data de 21 ianuarie, 3 februarie, când Biserica face pomnirea Sfântului Cuviosului Părinte Maxim Mărturisitorul din Constantinopol, un mare apărător al dreptei credințe, care trăiește între 580-662 și tocmai prin acele vremuri când a trebuit să apere încă un aspect legat de dumnezeirea lui Iisus Hristos în fața celor care tăgăduiau voința divină și cea umană în Iisus Hristos, o erezie numită monotelism. Este bravul rugător, monah autentic, care până în ultima clipă a vieții a știut să îmbine cuvântul, învățătura pe care a deprins-o cu trăirea și cu simțirea pe care a avut-o în mod cu totul aparte pentru cele sfinte și dumnezeiești. Îl descoperim în prima fază a vieții, fiind invitat chiar de către împăratul Heraclie în anul 610 la curtea imperială, unde este de mare folos, un mare sfătuitor într-o cele duhovnicești, însă nu se reține prea mult pentru că locul lui era în altă parte, simțea chemarea pentru viața de unul singur în meditație, în contemplație, iar această liniște o găsește nu departe de capitală de Constantinopol, unde stă în rugăciune și în scriere a celor sfinte și dumnezeiești. Este implicat în disputele teologice ale veacului VII, rămâne a fi un Sfânt Părinte care păstrează linia corectă, autentică și trăirea într cele sfinte și dumnezeiești, iar pentru aceasta are de suferit de mâna multora, încât suferă multe exiluri, iar spre finalul vieții chiar este adus, este condamnat, iar pentru a nu mai rosti adevărul, îi se taie limba din rădăcini și îi se taie mâna dreaptă să nu mai poată să scrie ceva. Cu toate acestea rămâne a fi un mărturisitor al credinței, un sfânt care tot este descoperit în ultima vreme prin scrierile sale, atât mistico-ascetice, cât și dogmatice, dar și liturgice, din care ne inspirăm și care este tradus și în limba română și se regăsește acest sfânt în scrierile filocalice, iar noi nu avem decât să gustăm din învățătura sa și din trăirea sa prin monumentalele lucrări pe care ni le-a lăsat. Tot în această zi facem pomnirea altui sfânt cu același nume, și anume Sfântul Maxim Grecul, care are rădăcini grecești, dar este invitat în Rusia de către țarul vremii, Vasile, ce îl îndeamnă să traducă și să scrie din cele sfinte și dumnezeiești, lucru care îl face cu multă dăruire și smerenie, și ca și Sfântul Maxim Mărturisitor are de pătimit în urma acestor scrieri și traduceri, dar o acceptă cu multă dăruire, înțelegând că tot ce a făcut pentru aproapele și pentru Dumnezeu. Trece la cele veșnice către anul 1556, iar de la el se păstrează această minunată scriere, și anume canonul către Duhul Sfânt, care este până astăzi folosit în biserica noastră drept măritoare. Cu ale lor sfinte rugăciuni: Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește pe noi, păcătoșii. Amin.